aici, Doamne! Ce nu face Brighi pentru o plajă cu view? E singurul loc din lume unde te poate uda o balenă și nu e șoșoacă. Și stăm în casă, mâncăm și ne uităm la delfini. Bă, vine iar românismele noastre, băi. Deci mor. Ha? Mor. Acum adună pietre. Tenerife, o insulă plină de contraste. De la plaje tropicale la peisaje marțiene. Merită să ajungi aici? Hai să-ți arătăm! Ca propoziții în Tenerife, partea 1, primesc, e o singură parte. Partea 1 pentru că o să mai urmeze, cu siguranță o să ne întoarcem. Deci am fost întrebați pe story secretul bagajelor noastre și cum încap atâtea chestii și cel mai mare secret după care noi funcționăm este să... Îți faci bagajele cu 3 ore înainte de zbor. Acum trebuie să plecăm la zbor. După cum vedeți, trollerele zgoale, o să funcționăm și așa. Și pentru că foarte glumesc. O singură persoană ne-a întrebat cum facem bagajele, am zis să vă arătăm super repede ce punem în bagaj. O să plecăm o săptămână aproximativ cu escală și tot, să vedeți ce punem în bagaj. Deci trollerul ăsta are 2 ape. Poate să fie varianta asta, așa, dar are și varianta care se extinde și devine mai gros. Sunt mai gros, înțelegi? Ne-am luat de la Kik, a fost 175 de lei, deci chemă. Și acum toate astea le băgăm fix aici. Ta-da! Gata, haine pentru o săptămână, 2 trollere, mai am eu echipamentul meu tehnic. Și mai avem o grămadă de spațiu. Zborul. Deci am zburat, zborul a fost Oman, deci mi-e și rușine să vă zic cât de ieftin am venit în Tenerife. Pont pe care noi îl facem de câțiva ani. În 1 și 2 ianuarie se cumpără cele mai ieftine zboruri de la Wizz. Sunt foarte ieftine zborurile în ianuarie și exact așa l-am luat și pe ăsta. Ca să înțelegeți, noi ne-am luat la începutul anului Wizz Discount Premium, care nu e standard, am plătit 350 de euro și pe tot parcursul anului avem priority și locurile alese la zboruri, plus reducerea de zboruri. Și poți să alegi și locuri cu extra leg space. Venirea în Tenerife, când au venit vorba de zboruri, a fost așa, am zburat Târgu Mureș-Budapesta, ne-a costat literally 49 de lei de persoană, adică dus-întors, noi am zburat cu 200 de lei pomană și de la Budapesta Tenerife dus-întors pentru 2 persoane ne-a costat 998 de lei. Deci 1000 de lei plus 200 de lei, 1200 de lei ne-a costat pe noi tot zborul ăsta cu escală în Budapesta. În Budapesta stăm o noapte și la venire și la plecare, pentru că așa ni zborurile și am zis că hai să ne odihnim. Am găsit un aeroport acolo foarte drăguț, Airport Hotel Budapesta. Un hotel ai găsit, nu un aeroport Am găsit drăguț. un hotel foarte drăguț lângă aeroport, care are și shuttle și tot, și o să dormim acolo. Am ajuns în Tenerife, ne grăbim să luăm mașina. 5 ore de zbor, 5 ore și vreo jumătate. Foaie! Aproape 6 ore am făcut, Doamne. Eu nu eram pregătită psihic pentru asta. Sincer, nici nu m-am informat înainte că durează zborul. În mintea mea dura undeva la 3 ore. Hai să vedem, mi-am luat mașina de la Top Car, numai la ăștia mai erau. Nu aveau nici Fiat 500, ne-au dat un Hyundai i20. Vedem. Fiat, Hyundai, Doamne! Deci eu aș fi vrut Fiat 500 de capotabil, că așa am avut în Grecia și e un vibe, așa. Dar nu mai aveau, deși am bucuit din ăla, o să ne vă dau una mai bună. Nu, apoi mie nu cred mai bună. Ați văzut ce mașină ne-am luat? Ne-au costat pentru cele 5 zile... Bine, noi ne-am luat Fiat. Da, noi am vrut Fiat, dar ne-au Fiat făcut 500, da. upgrade, ca aia au mai fost. Și mașina ne-a costat pentru cele 5 nopți, 6 zile cât am stat aici, ne-a costat 190 de euro cu full insurance. Înseamnă că nu mai trebuie să fii atent la mașină, să o verifici la început, nici la final, se zgârie, o atingi, lovești. Garanție. Ăsta, totul inclus.
Și hai să vedeți ce cazare ne-am luat. Prima noastră cazare, vom sta aici 2 nopți, vom sta în Costa Adeje și un apartament studio pe care l-am luat. Am luat ce-am mai găsit. Intri în apartament, ai niște scări, imediat după avem dormitorul, care e foarte curat, foarte tare este că tipul care închiriază locul ăsta este român. Mi s-a părut super interesant. Vom sta aici 2 nopți, doar atât am găsit. Foarte frumos, foarte frumoase culorile, luminos. Aici ai hall-ul, am lăsat noi bagajele, o oglindă, avem aici baia, foarte frumoasă, n-ai ce zice, văd că aici e un fel de shower din ăla mai șmecheros, să zic așa, dar foarte, adică se vede că e nouă treaba și elementele aici la baie sunt frumoase, toate noi, cu stil. Tipul e din Cluj, tipul care închiriază apartamentul ăsta. Apoi vii aici, avem o bucătărie, drăguță cu de toate, avem cuptor, mașină de spălat vase, tot, chiar și mașină de spălat haine, microunde, tot. Aici o zonă în care se poate mânca, ăsta cred că e maxim de 2. Apoi urmează aici un living, de Brighi deja se relaxează. Eu postez story-uri să vă uitați la mine, la highlights. Avem și un TV foarte frumos aici, mare, sănătos. Și piesa de rezistență este view-ul acesta spre ocean. Haideți să... Au! Am călcat-o pe Brighi. Chiar în fața noastră se află un parc acvatic. Și o chestie foarte tare este că aici o să vedem delfini dimineața, cum o să sară, deci avem efectiv view-ul la delfini. Iar acolo avem oceanul și aici avem dita mai Costa Adeje în toată splendoarea lui. Mâncăcioși în drum spre ceva bun. Da, acum în seara asta mergem să mâncăm. Brighi a găsit un local, se numește La Medusa și au paella vegetariană. La noi așa, la noi trebuie să fie chestii vegetariene. Să vedem dacă găsim masă și vă zicem ce și cum. No, gata, am sfințit aici ce s-a putut, am băgat și pe deasupra. Cum a fost? Da, super. Am mâncat aici în spate La Medusa, foarte bună mâncarea, Brighi. Foarte bun. Eu sunt cea mai tare că am găsit. Foarte șmecheră și am plătit pentru o paella pentru 2 persoane, 1 litru de sangria, un mojito mi-am luat eu fără alcool și Pimientul de patron. Pimientul de patron. 58 de euro, foarte bine cheltuit. Bună dimineața din Costa Adeje. Ne gătim micul dejun, că am fost la Lidl și nu suntem noi mari mâncăi de mic dejun, că ne știți, nu suntem mari mâncăi deloc și ne bucurăm de view. Pentru că, ne-a zis și gazda, în fața noastră este un parc acvatic cu delfini. Aqualand se numește, din Costa Adeje. Și efectiv acolo în piscină se joacă delfinii și stăm în casă, mâncăm și ne uităm la delfini. Bună dimineața din Costa Adeje, mergem astăzi la Loro Park. Am ajuns aici, parcarea în mod normal se plătește 5 euro, noi n-am avut mărunt să plătim. Asta e, poate plătim la final, poate nu plătim. Hai să vedem cel mai mare zoo din lume. Da, am rectificat, cel mai bun zoo din lume conform TripAdvisor. Basada animalelor e aici. Da. Adică a noastră, că noi suntem capre. Până acum urmează să ne interneze aici, în cel mai bun zoo din lume. Deci am înțeles, bilete nu trebuie să-ți cumperi online, poți să-ți cumperi și la fața locului.
Da, dar aparent este coada. Da, stăteam la coadă când puteam, super simplu să ne cumpărăm. Deci e 42 de euro de persoană ca să intrați aici. Fugim acum, deci noi tocmai ce am intrat și am văzut că în jumătate de oră începe uite, spectacolul gorila, cu orcă. Da, păi ne întoarcem la ea, sigur. Și încercăm să ajungem la spectacolul de orci, că ăla e cel mai top. Adică, hai că restul animalelor le-am mai văzut, dar spectacol cu orci. Deci un lucru e clar, nu ne punem să ne ude. La Da, Breghi, uite-te, și acolo e la splezor. Breghi nu-i place să fie udat. Păi mi-e fric după aceea, ce fac? Nu de alta, dar am văzut noi într-un vlog că te udă super tare, adică dă ăla cu coada de... E singurul loc din lume unde te poate uda o balenă și nu e șoșoacă. Avantajul când mai umbli și al pe un prin Din alte asta, dacă locuri. vreți să vedeți, uitați-vă la vlogul nostru din Mauritius. Ne-am hrănit, ne-am jucat cu ele, nu aici după gard electric și chestii. Chiar acolo erau printre noi, așa. No, gata, hai că am făcut cât de cât parcul, să nu vă supărați pe noi că nu suntem atât de entuziasmați de parc, dar cum am mai fost în alte parcuri, Da, de obicei mergem doar la animalele pe care nu le-am mai văzut niciodată. Dacă vă uitați în vlogurile noastre și din Bali și din Mauritius și din... Am fost multe parcuri din astea și na. da, dar cele mai tari chestii de aici sunt orcile, deci pentru alea merită să veniți că sunt unice, nu mai găsim niciunde și pentru aia merită total biletele și în rest toate animalele sunt foarte frumos îngrijite. Da, e Mi-a frumos plăcut. și parcul, e foarte frumos. Am venit să căutăm o plajă care ne-a fost recomandată de o prietenă dragă care a fost pe aici. Cum se numea plaja? Scrie Ancon. Ancon? Vă zicem secretul cum se vine. Uite, o șopârliță. Veniți unde scrie de la El Ancon, coborâți aici niște scări printre șopârlițe dărăpânate, vai ce mari. Așa, iar apoi o luați prin boscheți la propriu. Ce nisip negru au oamenii ăștia aici. Asta da. Important e când veniți aici să vă uitați când e fluxul și refluxul. E de 2 ori pe zi, în așa fel încât să puteți să treceți de stâncile astea și să ajungeți pe partea cealaltă, că altfel rămâneți blocați acolo. Ce nu face Brighi pentru o plajă cu view? Hai că până la urmă am aflat că plaja se numește Los Patos și e o plajă cu un nisip negru, puțină lume, excelentă plajă. Am stat la soare, ne-am bronzat, dar da, nu e nimic amenajat, nu aveți de unde să vă luați nimic de băut, nimic. E o plajă sălbatică foarte, foarte faină. Nu ne plăcut tare. Am lăsat mașina undeva sus și ne ducem vreun kilometru pe jos, lângă plaja Bolulo, Bolulo Beach Bar, ceva de genul, să mâncăm ceva. Da, eu aici îl mănânc pe tata, sau, mă rog, ceva neamuri de ale mele, cu niște cartofi prăjiți, un cheese plate,
și niște cartofi prăjiți extra și niște băuturi, niște cafele frumos. Ne bucurăm de sunset și cam asta e seara noastră aici. Neamul meu are gust bun. Asta se numește canibalism? Foarte gustoasă carne și fragedă și puteți să mă încercați cu încredere. O venit și nota, masa aici, nu știu dacă focalizează, masa aici ne costa 48 de euro, super bine, am mâncat, Foarte delicios. super view aici, mă rog, eu am view frumos, Brighi nu știu dacă are același view. Eu încolo. Păi nu, mă refeream la mine, iubire. Bun, cam atât pe seara asta, mergem înspre casă, de aici până acasă, în Costa Adeje, trebuie să facem o oră și un sfert. Și cazarea asta la care am stat este un apartament studio, să zic așa. Amuzant e că proprietarii sunt români. Da. Am aflat asta când am ajuns. Și cazarea asta cu view către Delfin, că n-am mai avut niciodată view către Delfin, mi-a costat pentru 2 nopți aici 1950 de lei, adică aproape 2000 de lei, 400 de euro, aproape 200 de euro pe noapte. Mult, zicem noi. Fiind prima dată aici. Poate astea sunt prețurile. Na. Am fost mulțumiți, e super curat, e drăguț. Asta e drumul spre Masca. Pe aici se coboară pe serpentinele astea. Te mai oprești din loc în loc, mai admiri priveliștea. No, gata, am ajuns la Masca astăzi. Am venit să vedem și satul ăsta renumit, acest Machu Picchu al Spaniei. Și e foarte, foarte periculos drumul, în sensul că e pentru șoferii o adevărată experiență. Deci, efectiv, aici nu e nimic în afară de view. Și na, asta că asta e cea mai veche așezare de aici. Altceva nu e, dar totuși foarte multă lume vine. Am înțeles că fiul e atât de mic că nu știu dacă sunt nici 100 de oameni nu sunt în satul cu asta ce e aici. Deci, că atunci poți să-i zici. Deci, literally, asta e tot ce poți să faci aici. Ajungi aici, cobori drumul ăsta, deci că e Golgota, te duci până acolo, bifezi și te-ai întors înapoi. Sunt niște restaurante, niște chestii de suveniruri. Cam asta e șumenul pe aici, foarte turistic locul, dar oamenii din asta trăiesc aici, din turism. No, deci cam pentru atâta trebuie să vă așteptați să veniți până aici. Chiar am auzit niște români pe aici care au venit până aici și erau ceva de genul: numai pentru atâta, n-are cum să fie numai atâta. Da, e numai atâta. Efectiv vii și te bucuri de view ăsta spectaculos și se la vii. Te bucuri și de muntele ăsta pe care l-am escaladat noi cu mașinile. E o așezare plină de istorie, nu? Fiind prima așezare, unde veneau pirații, adică, na, despre asta e vorba, atât. Acum am plecat din Masca, mergem spre Teide. Nu o să intrăm pentru că n-am mai găsit bilete. Că nu o să urcăm. Da, nu o să urcăm. O să ne plimbăm doar acolo prin jur, unde sunt rocile și view. Da, vremea aici e destul de imprevizibilă, acum sunt nori, dar din ce am auzit eu, când ajungem acolo sunt șanse mari să fie soare, deci hai să vedem. Bun, am ajuns aici în mijlocul situației din Teide, în mijlocul Parcului Național din Teide și ne-a dus Brighi la unul dintre cele mai populare și pline de turiști locuri de aici, rocile lui Garcia. De aici se vede foarte frumos și Teidele, există și rocile astea care săracile sunt niște roci, așa că am venit și noi pe aici să le vedem. Roca asta colorată de aici, efectiv, e spectaculoasă, serios.
Deci tot parcul ăsta și undeva și în afara lui, unde erau și pinii, culoarea aia de pin combinată cu culoarea asta de rocă, colorată de mai multe nuanțe, e șmecheră. Noi am mai văzut stilul ăsta de peisaj și în Anzi, când am fost în Bolivia, și acolo a fost foarte spectaculos. Deci, aici să vezi. Aici mi se pare că, și dacă nu prindeți loc, pentru că noi n-am prins loc să urcăm sus la vulcan, și dacă nu prindeți loc, tot merită numai să veniți și efectiv să vă plimbați. Sunt șosele foarte faine. E foarte important, oricât de tentați ar fi să ridicați drona, nu o ridicați. 6.000 de euro e amenda ca să ridicați drona, nu o faceți. Așa că și cadrele din drona pe care o să le vedeți de aici, cel mai probabil o să fie împrumutate de la alți youtuberi care s-au riscat. No, bine. Și am ajuns la cea de-a doua cazare, care este chiar pe malul mării, cum am spus. Să vedeți micul nostru studio pe care îl avem aici pentru următoarele 3 nopți. Aici închidem ușa ca la șură. Bun. Altfel e drăguț, e super curat și Avem aici living-ul, frumos cu o canapea, stilat așa, adică noi... Da, e cochet. În special pentru stil. Avem aici bucătăria full utilată cu tot ce trebuie, mașină de spălat, cuptor, bla bla bla. Un element ieșit din comun e frigiderul ăsta de la Smeg, care e portocaliu și nu are nicio treabă cu nimic din apartament. Are și aer condiționat. Deci avem aici un mic TV, chiar foarte mic TV-ul. Asta e baia pe care o avem. Deja chiar frumoasă. Adică ne plac culorile, are geam la baie, ceea ce e destul de important. Bun, și aici avem micuțul nostru dormitor, în care o să dormim, bineînțeles. O mică zonă acolo de șifonier. Ne plac mult triflajele, ne amintește foarte mult de casă și culorile de acasă, că cumva avem aceste culori și acasă. Și undeva în spate avem acces și la o piscină a complexului ăstuia. Cam asta e apartamentul. Vă mai zicem dacă mai descoperim ceva pe aici. Hai să mergem pe plajă. Ok, dacă nu v-ați uitat la vlogul nostru de dinainte, din Dubai, anunțam că am o veste faină pentru voi. De anul ăsta am început să colaborez cu cei de la Exotic Travels și vă putem oferi pachete întregi de vacanțe, zboruri, vacanțe exotice, croaziere. Dacă vă place stilul nostru de călătorii, cazările pe care le luăm noi, locurile pe care le vedem, contactați-mă și rezolvăm. Deci, contactați-o pe Brighi. Da, pe Instagram, pe oriunde. Consultanța din partea ei gratuită, adoră să facă treaba asta. Deci, de exemplu, acum, efectiv ieri, au găsit o super ofertă de plecat în următoarea excursie, nu vă zicem și am unde. cumpărat-o și plecăm noi. Și plecăm noi, adică cumva și noi profităm de colaborarea asta. Noi am colaborat cu Exotic din totdeauna, adică noi cu ei am mers în vacanță, cu ei am fost în Laponia, cu ei am fost în Bali, cu ei am fost în Grecia, peste tot. Și acum sunt și eu partea Exotic Travels. Am mâncat aici la Golden Beach, avea review-uri bune, de asta ne-am băgat la ei. Da, e Sunset Point, în sensul că vezi foarte frumos apusul de aici și ne-a costat 6 tapas și 2 băuturi, 32 de euro, zicem foarte noi, ieftin. Foarte ieftin, ținând cont că ai vedere către apus. Sincer, avem vibe așa de litoral, dar un litoral așa curat, să zic așa. Adică vibe bun, muzică bună, oameni faini și așa mai departe. Dacă ar fi să facem un top al greșelilor din călătoria noastră în Tenerife, una sigur ar fi alegerea cazării în sud. Da, e fain, e plin de viață, ai cluburi, baruri, toată distracția la un pas, dar adevăratul spectacol al insulei e în nord. Acolo sunt plajele wow, munții spectaculoși, peisajele care îți taie răsuflarea. Practic, în fiecare zi ne-am transformat în exploratori, fugind din sud ca să găsim cele mai tari locuri din nord. Data viitoare, direct în nord.
Deci de acolo, de la șosea, am coborât prin tunelul ăla de apă. Am venit pe pietrele astea frumos ca să prind sirena asta aici în acțiune. Deci efectiv prin canalizare am coborât aici să ne facem niște poze. Și șlap, da. Am venit acum, am trecut munții, deci efectiv am străbătut munții și am venit pe partea cealaltă a insulei ca să vedem cea mai fake plajă din Tenerife. Este o plajă cu nisip auriu, după cum vedeți, și este o plajă artificială creată de oamenii cărora le era dor de plajele cu nisip auriu. Mi se pare că frumusețea locului tocmai în asta constă, în plajele pline de nisip negru, plajele care au rezultat din treaba vulcanică. Mamă, dar cât de ciudat e nisipul ăsta, gen e nisip de Sahara. Am citit pe internet că nisipul ăsta a fost adus din Sahara. E frumos, adică... Sahara e foarte aproape. Păi în sensul că e mai aproape Africa de Tenerife decât Tenerife de Spania, de Europa. Păi, da. Știu asta, dar zic că e aproape, de aia l-a adus din Sahara. Da, păi cu vase. Și am găsit un restaurant foarte frumos, se numește, nu o să știu să citesc, Eulen Spiegel. Am mâncat aici la Eulenspiegel. Eulenspiegel. Foarte bună mâncarea, deci E super cred bun, că Doamne cea mai Iisuse. delicioasă paella pe care am mâncat-o vreodată. Și ne-am mai comandat și un desert la final și toată experiența ne-a costat 80 de euro, dar am avut și muzică live, a fost vibe, a fost muzică bună, băutură bună. Deci recomandăm dacă veniți în Costa Adeje, în acest restaurant frumos. Mergem acum să ne culcăm. Noapte bună! Cea de-a doua cazare la care am stat chiar aici undeva pe malul apei în Adeje. Deci efectiv eram la un minut de plajă, nu, un minut cred că e mult. Ieșeam din casă și eram pe plajă. Cazarea asta am stat 3 nopți și ne-a costat 400 de euro, deci exact cât prima unde am stat doar 2 nopți, 650 de lei pe noapte. Și raport calitate-preț, era curat, era ok. Curat. Singura mențiune la ultima cazare la care am stat era că era un miros puternic în baie de canal. Cumva cred că era o problemă la sorb și un pic cazarea cea din urmă era un pic mai uzată, în sensul că se vedea că au fost foarte mulți clienți. Dar în rest, curat, cu tot ce trebuie. Mi pare rău că ne-am luat cazările astea atât de faine, pentru că nu am stat în ele. Deci ne-am luat cazări cu view și asta avea, cum ieșai pe terasă, vedeai marea dincolo, la fel, de pe balcon, vedeai oceanul, marea, oceanul, dar nu le-am folosit. Da, veneam seara și dormeam doar, da. Vedeți că mergem cu catamaranul acum, și acum ne-au dat boarding pass-urile. Ne-a costat 34 de euro de persoană. Ca să mergem 2 ore cu catamaranul și că sunt șanse să vedem și delfini. Broască. Da, am văzut o broască. Nu cred că am surprins-o pe cameră, dar am văzut o broască testoasă. Mare, testoasă, care înnota, ce fain. Da, Brig, eu am văzut-o prima, deci Și am arătat-o la toți. suntem atenți amândoi și facem un mini-joc. Cine vede o broască primește 1 punct, cine vede un delfin primește 2 puncte, cine vede o balenă primește direct 5 puncte. Parcă erau 3. Uite-i aici, Doamne! Ce frumos e! Gata, deci nu știu, nu mai are rost să ne mai jucăm jocul ăla, că am văzut prea mulți delfini. Uite cum sare aici. Wow! Excursia asta nu promitea nimic, adică am plătit atât de puțin
Am plătit 34 sau 32 de euro? 34 de euro de persoană, în condițiile în care altele erau 70 de euro și probabil tot aici te aduceau. Și am zis, sigur nu o să vedem nimica, că și spuneau la început că mergem să vedem delfini și balene, dar nu-i sigur că o să vezi, că ești in the wild și poate să nu fie. Doamne, cred că am văzut 30 de delfini. Deci cred că vedem în față, uitați acolo unde sare. Deci eu privesc punctul, eu am văzut balena, deci dacă ai balenă, acum ne îndreptăm spre ea. Wow, aici trebuie să facem liniște. Dar uite-te la ele. Doamne, am văzut și balene, dar eu le-am văzut primul, să se noteze, da? Deci ne-a zis acum ghidul de aici că balenele astea pe care le-am văzut sunt așa până la 7 metri lungime. Concluziile la experiență e că total merită, deci luați-vă un catamaran, acum legeți voi ce variantă. Asta că e superb. Da, vă punem noi ce variante ne-am luat, au ăștia și de 2 și de 3 ore. Noi am cumpărat-o de pe Booking. Da, pune aici pe ecran pe care am luat-o noi. Am venit astăzi să vedem o altă plajă renumită din Tenerife, plaja de unde se văd Los Gigantes. Mama mia, cea mai populară plajă de aici. Uite-te ce spectacol e în jur să vezi. Chiar belisimo. Da, găsim și noi un loc unde să ne trântim. Bă, vine iar românismele noastre, băi. Au venit acum aici un cuplu, habar n-am cine is, nici nu i-am auzit cum vorbesc, înțelegi? Nu m-am văzut că vin, au stat un pic pe aici, că la un moment dat, n-ai o pungă? Ba da. Scot o pungă, o umple cu nisip și dă să plece. Când dă să plece, încep și aud vorbind în limba română de una de alta. Duc acasă suvenir. Bă, nisip. Deci mor. Ha? Mor. Acum adună pietre. Bă, duce pietre acasă, bă, să-și facă altar din Tenerife, mă. De roci vulcanice. Deci tu îți dai seama, frate. Deci dacă ăștia cu noi în avion, mâine când plecăm acasă, eu îi raportez la securitate ca o pietre. Deci degeaba, dacă n-au luat un pet din ăla de Neumarkt de acasă să îl umple cu apă de aici, degeaba. Chiar dezamăgit. Nu sunt români adevărați. No, gata, am fost la plaja asta de la Los Gigantes, Los Guyos, dacă vreți să veniți țintit. Se numește, foarte frumoasă plaja, după cum vedeți și bârna mea mi s-o ars. Aia pe var. Da? Da. Ah, ok, cred că acum. Turistică și multă lume, destul de aglomerată, nu neapărat pe stilul nostru, dar spectaculoasă plaja, așa că neapărat trebuia să o vedem. O chestie pe care probabil o să o facem un pic altfel, o să venim într-o perioadă în care apa e un pic mai caldă. Am venit în februarie, afară au fost cam în zona noastră de sud 22-23 de grade. Am avut și 27. Dar apa mării e la 20-22 de grade, nu crește mai mult, pentru că noaptea sunt 15-16 grade aici momentan în februarie și am venit într-o perioadă în care pot să intru și eu mai tare în ocean și să not, efectiv nu am profitat de chestia asta. Asta e o chestie care iar am face diferit. Foarte frumos beach club-ul ăsta la care am venit. Am stat aici vreo 2 ore, am băut niște băuturi, ne-am luat un cheeseboard și niște cafeluțe. Am și lucrat un pic, ne-a costat 60 de euro. E un pic piperat ca și preț, dar vibe-ul și localul e top. Las Roques se numește și e chiar frumos. Dacă vreți ceva mai premium, e schemă.
Iar o chestie pe care am face diferit, nu ne-am bucuit din timp urcarea la Teide, pentru că e pe locuri alocate și, de exemplu, n-am putut să urcăm sus la Teide, deși știu că era frig pe acolo, n-am ajuns. Data viitoare o să bucuim din timp ca să ajungem și sus pe Și poate și la vulcan. un spectacol de flamenco. Da. Am vrut, dar iarăși nu l-am bucuit din timp. Și când vine vorba de plaje, încă sunt zeci de plaje Oh my spectaculoase la care am fi putut să mergem. Cred că am fost la vreo 6-7 plaje la care am reușit, dar cu siguranță o să mai revenim și să mai stăm și la alte plaje frumoase. Tenerife, Tenerife, it's a must. Mulțumim că ne urmăriți. Dacă rezonați cu stilul nostru de călătorit și de experiențe, dați-ne un subscribe și urmăriți-ne pentru că mai mergem. Cum am zis, peste 10 zile plecăm în altă destinație, total nouă pentru noi. O zi bună! Pa!